I don't think I quite heard you, Fields. What did you say? Nice to meet you too. Florial. Un, doi, trei, baba la bătrâni, Dani Furate, Casla Zucă, lui Moș Andrei. Bravo. Ce ați mai învățat la grădiniță? Să mâncăm, să învățăm cum să fumăm, să bem, să băgăm banii la aparate, roșie-neagră. Cum? Mai dăm un dublaj. Când dăm roșie-neagră și dai pe roșie și nu e roșie. Să dea dracinea dacă e roșie-neagră. Neferește. Și pierzi. Bagi 1.000.000, câștigi 10 lei. Cât ai pierdut ultima oară? Ultima oară am pierdut 500 lei. Dar ce mai mult am pierdut 6 milioane. 6 milioane? 6 milioane. Și vă sfătuiesc să mai băgați și voi la aparate ca să câștig și eu mai mult. Uite așa, să dau o roșie să-mi iasă roșie. Da? Și acum pentru sfârșit, spuneți-ne și nouă ce v-ați dori să vă aducă iepurașul de Paști. Iepurașul meu aș dori să-mi aducă o mașină mică, de-aia, X5. Nu. Și un premiu la loto. Nu vrei un aparat din ăla să dai acasă la Păcănel? Dacă se poate și câștig eu la 6 de 40, nu îmi cumpăr eu un aparat de la să mă joc eu. Bag eu bani la aparat. Așa. De-aia ziceți ia aparate, nu? Da, aparatul îmi zice eu. Băgam bani în aparat. Bine aparat. Ne La întâlnim. Pa, revedere. pa. Mulțumesc.